Salutare! Astăzi am să vă prezint cum să utilizați eficient tehnologia pentru a învăța. Aflați cum să utilizați eficient tehnologia în învățare, să îmbunătățiți experiența educațională și să o faceți mai captivantă și mai eficientă. 1. Stabiliți obiective clare de învățare. Începeți prin a vă defini obiectivele și scopurile de învățare. Ce vrei să obții prin intermediul de învățare a tehnologiei? 2. Alegeți instrumentele potrivite. Cercetați și selectați instrumente și resurse tehnologice educaționale care se aliniază obiectivelor tale. 3. Rămâi organizat. Utilizați instrumente digitale pentru organizare, cum ar fi aplicațiile de notițe, aplicații de calendar sau instrumente de gestionare a proiectelor, pentru a ține evidența sarcinilor, a termenelor limită și a materialelor de studiu. 4. Personalizați-vă învățarea. Multe platforme educaționale oferă experiențe de învățare personalizate. Profită de tehnologia de învățare adaptivă, unde conținutul se adaptează la nivelul și ritmul tău. 5. Utilizați bibliotecile digitale. Accesați cărți și biblioteci digitale pentru a economisi bani pe manuale și pentru a accesa o colecție vastă de materiale de lectură. 6. Practicați managementul timpului. Tehnologia poate fi uneori o distragere a atenției. Implementați tehnici de gestionare a timpului, cum ar fi tehnica Pomodoro, pentru a menține concentrarea și productivitatea. Adaptare și actualizare. Tehnologia este în continuă evoluție. Fiți deschiși pentru a încerca noi instrumente și metode pe măsură ce acestea devin disponibile. Rămâneți la curent cu cele mai recente tendințe în tehnologia educațională. 8. Echilibrați-vă timpul pe ecran. Deși tehnologia este un instrument valoros de învățare, este important să mențineți un echilibru între timpul petrecut pe ecran și alte activități pentru a promova bunăstarea generală. Bun! Eu vă mulțumesc pentru vizualizare! Nu ezitați să apăsați butonul de subscribe pentru a învăța împreună noi lucruri. La revedere!